Binecuvântatul nostru Dumnezeu și Tată, ne închinăm înainte ta și îți mulțumim pentru că vedem cu ochii noștri cum tu îți împlinești promisiunile tale sfinte. Pe cel ce vine la tine nu-l vei goni afară. Și îți mulțumesc că ai avut har și pentru fratele Cristi. Binecuvântează-l în tinerețea lui și te rog, Doamne, ca tu să-i dai har, să te slujească cu credincioșie, să fie o bună mărturie în familie, la serviciu, în societate. Și am dorit, Doamne, ca să fie și un tânăr de nădejde în această biserică. Te rugăm și pentru sora Miora să o binecuvântezi Tu. Să-i binecuvântezi viața, viitorul și să o ajut, Doamne, ca să încreadă în Tine prin toate problemele vieții. Tu îi cunoști viitorul, e singurul care ai spus gândurile mele cu privire la voi să vă dau un viitor și o nădejde. Te rugăm, Doamne, să îi dați din Duhul Tău cel Sfânt de plină binecuvântare și cu ceea ce Tu o vei binecuvânta să poate să slujească în această biserică. Îți mulțumim, Doamne, că ai început o bună lucrare în ei. Te rugăm să o continui și să o duci la bun sfârșit până în ziua Domnului Iisus. Amin. Părinte Ceresc, îți mulțumim pentru sufletele acestea care astăzi te-au mărturisit ca Domn și Mântuitor în apa botezului. Doamne, îți mulțumim pentru Duhul Tău cel Sfânt, care le este mângâietor, călăuzitor, care le este lumină și însoțire. Îți mulțumim pentru că cuvântul Tău a lucrat și lucrează în viețile lor. Te rog, Doamne, să binecuvintezi pe Iulia și Tu să o însoțești cu putere de la Tine și niciun duh de frică și de neputință să nu fie în viața ei, ci Tu să o umpli cu înțelepciune, cu discernământ spiritual și cu călăuzire în toate deciziile pe care le va lua. Ajută-o, Doamne, să-și găsească în orice vreme pacea și semnificația în Hristos. Ajută-o, Doamne, să descopere frumusețea și hrana duhovnicească în cuvântul Tău și să experimenteze puterea rugăciunii în viața ei, să vadă, Doamne, minunile Tale în viața ei și răspunsuri la rugăciuni. Doamne, dă-i putere să-ți rămână credincioasă și să te slujească toată viața ei. Îți mulțumim și pentru Simona, Doamne, că Tu ai lucrat în inima ei. Tu, Doamne, ai căutat-o și ai găsit-o și Tu i-ai făcut parte de bucuria întâlnirii cu Tine și mărturisirea aceasta așa frumoasă. Ajută-o, Doamne, să te cinstească ca Domnul vieții ei în fiecare zi și în fiecare decizie. Doamne, dă-i putere să se încreadă în Tine și să facă ce este bine în orice vreme. Dă-i Tu cuvânt potrivit în orice situație și lasă ca Duhul Tău cel Sfânt să o umple, Doamne, și să le dăruiești fiecăruia din aceștia un dar din partea Duhului Tău cel Sfânt cu care să te slujească pe Tine. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai ascultat. Îți mulțumim, Doamne, și pentru rodul din dimineața aceasta, Tu să-l păstrezi și să-l faci să crească pentru Tine. Binecuvântă biserica aceasta cu plinătatea Duhului Tău și lucrează cu multă putere spre slava Ta și mântuirea oamenilor. În numele Domnului nostru Iisus Hristos și mulțumim. Amin. Yeah.